Salut, aș vrea să ascund formularul ăsta în spatele unui buton și voi pune aici un button, care va fi add new expense. Așa. Da. Și nu funcționează, fiindcă vreau un singur element să fie returnat aici și eu returnez două elemente. Îți dau un Ctrl X, Ctrl V, să încerc să formatez puțin, cam așa. Ok, a apărut butonul ăsta și voi face treaba asta într-un mod foarte tradițional, deci pun o funcție, constant toggle form, și zic un document.query selector la form, class list, toggle, și mă interesează o clasă ce nu există încă, display none. O să fac și clasa asta ca să scap de o grijă. Deci din none, display none. Ok, și dacă la buton îi pun on click toggle form, să sperăm că funcționează. Ok, funcționează. Dar totuși când apare formularul ăsta ar trebui să dispară butonul. Deci o să zic și o chestie genul ăsta la buton. Ar trebui să-i dau un ID ceva. Button form. Da, e ok așa. Button form cu ID. Așa. Și m-ar interesa formul să fie întâi cu clasa class name din none, fiindcă vreau să pornească fiind ascuns. Deci dacă îi dau un refresh, așa, să apară acum. No, e bine. Numai mi-ar trebui și un buton pentru a închide chestia asta. Deci gen close. Și m-ar interesa, de fapt, ambele butoane. Vreau să on click, să pornească funcția. Deci toggle form. Eu zic e ok. Bun. Deci funcționează. Da, mi-apar. Hai să vedem. E o problemă aici că face submit și la butonul de close, ceea ce nu vreau. De asta apăreau elemente goale aici de sub. Oricum funcționează și ar trebui și aici la add expense, da, introduce chestii goale, fiindcă, dacă nu introduc nimic, dacă aș pune, zic, book 12, add expense, merge și se închide. Deci e ok. Dar asta nu e metoda, nu se face așa în React, practic, ce să mai. Și vreau să vă arăt și metoda tipică din React, care mie mi se pare mai complicată. Oricum, aici va veni un buton, ăla de close. A apărut. Așa, și va trebui de aici, din părintele componentei astea. Deci asta e componenta părinte. Și aici trebuie să schimbăm starea.
Bine, nu o să vă explic ce-i funcția asta, nu prea contează. E important e că atunci când apăs butonul ăsta, Add Expense, rulează funcția asta și oricum trebuie să schimb starea, deci o să import use state și aici o să fac un const cu shiro și o să zic is edited și set is edited. Așa, care e egal cu use state și o spun pentru început false. Nu prea contează, poate să fie true sau false. Important e să fie una true și cealaltă false. O să vină aici un buton care o să se cheme add new expense. Ok, butonul ăsta. Și mă interesează când e butonul ăsta să nu fie formularul, când e formularul să nu fie butonul. Ușor de zis. Aici când o să apăs Add Expense o să fie set is edited de false, fiindcă când o să-i dau click o să dispară, deci nu o să mai fie editat. De asta zic is edited, va fi false. Și ceea ce mi-ar plăcea să fac, numai că nu se poate, mi-ar plăcea aici să-i zic un if ceva. Dacă is edited egal cu true, vreau ca butonul ăsta să nu existe, numai că nu funcționează if-urile aici. O să fac altfel, ar merge cu un ternar, deci gen is edited, semnul întrebării, dacă da, să facă ceva, dacă nu, să facă altceva. Cred că știți, cu două puncte. Eu pur și simplu o să zic and și o să iau butonul. Oricum asta va returna și o să-i pun not. Bine, nu contează foarte mult, important e una să fie așa și una să fie invers. Deci gen o să înțelegeți, sper. Ok, deci ideea de bază e că atunci când e butonul, nu e formularul și invers. Asta e șmecheria. Ok. Numai că aici la buton ar trebui să zic on click egal, hai să zicem, uite, asta set is edited ceva, true în principiu, fiindcă aici reacționează la false. Și dacă salvez, o să vedeți ceva interesant, a dispărut butonul. Dacă îl pun false, da, nu contează, ia-ți văd. Oricum, problema e că asta rulează și n-ar trebui să ruleze. Deci îmi trebuie o funcție. Un const, să vedem, start is edited. Adică, dacă începem să edităm chestia asta, atunci set is edited va fi true. Da. Așa. Și aici o să-i zic, în momentul în care apăs ăsta, eu vreau să pornească start is edited. Adică formularul să fie vizibil. Ok.
Ok, merge bine, merge corect. Deci apare butonul ăsta la început, formularul e ascuns și pot să-l arăt. Ok, numai că nu funcționează butonul de close. Și nu funcționează, complicat motivul. O să vă arăt ce și cum. Trebuie să pun și un stop. Is edited și aici o să fie false. Fiindcă asta va rula undeva, bine, va trebui să ruleze de aici, de la butonul ăsta. Numai că componenta părinte trebuie să știe despre evenimentul ăsta. Și după cum poate că știți, aici ar trebui să pun un prop. On cancel, să zic, egal. Să ruleze funcția asta. Stop is edited. Și aici eu trebuie să rulez funcția asta, deci care va fi accesibilă prin on cancel, de aici. Deci zic on click, o să rulez funcția. Bine, care vine prin props. On cancel. Și ar trebui să funcționeze. Sper. N-am dat save. Ok. Funcționează și dacă dau click aici, tot funcționează, se ascunde. Așa. Deci două moduri diferite de a face același lucru. Unul, asta e modul React și celălalt modul tradițional. Sincer, mie ăsta mi se pare mai dificil. Deci, zice că React a simplificat lucrurile, dar nu știu ce să zic. No, asta e tot. Numai bine!